Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Ție, Doamne, din cer chemarea de la Hristos luând, te-ai arătat propovăduitor lumii tuturor, strălucind cu învățăturile că ai și se slujirea Scripturii legii și credincioșilor ai strălucit cunoștința darurilor, cunoștința aceasta și până la al treilea cer după vrednicie te-ai ridicat și la rai ai ajuns. Pavele apostole, Dumnezeu, iertare de greșeli să dăruiască celor ce prăsnuiesc cu dragoste sfântă pomenirea ta. Slavă ta și Sfântului Duh, din cer chemarea de la Hristos luând, te-ai arătat propovăduitor lumii tuturor, strălucind cu învățăturile că ai șters slujirea Scripturii legii și credincioșilor ai strălucit cu necunoștința Duhului pentru aceasta și până la al treilea cer, după vrednicie, sus te-ai ridicat și la rai ai ajuns, Pavele apostole. Hristos Dumnezeu, iertare de greșeli să dăruiască cu dragoste sfântă pomenirea ta și acum și pururea.
Aleluia, cu mâna ta
mare și cu braț înalt. Aleluia, că înviai este mila lui. Aleluia, și ne-ai văvit pe noi de vrăjmași noștri. Aleluia, că Dumnezeu și facerea mâinii lui o vestește tăria. Care nu se va clinti în tot pământul aia și vesirea lor și la marginile cuvintele lor, vestiți între neamuri slava lui, în toate popoarele minunile lui. Mărim-vă pe voi, sfinților, apostola lui Hristos, Petre și Pavel, cel ce toată lumea cu învățăturile voastre ați luminat-o și toate marginile Hristos le-ați adus. Sus au popoarele nouă și neamurile sub picioarele noastre. Pe cetățenii
limbului celui de sus. Să lăudăm pe Petrul și pe Pavel zicând, pe ucenicii lui Hristos, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă ție, Treime Sfântă Părinte, cuvinte și Duhule Sfinte zicând, slavă ție, Dumnezeule, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, Marie. Domnul este cu tine, zicând, slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, aleluia, aleluia. Slavă ție, Dumnezeule, aleluia, aleluia, aleluia. Slavă ție, Dumnezeule, pe cei ce s-au arătat că pe te nicilor, pe luminătorii cei mari și străluci, să-i lăudăm pe Petru și pe Pavel prea înțeleptul, căci cu focul dumnezeiescului Duh luminându-se toată gura înșelă, gura înșelăciunii au ars. Pentru aceasta și într-armați ostași, după vrenicie s-au arătat al împăratului celui de sus și împreună șezător pe scaunul harului. Pentru aceasta strigăm, strigăm, apostol al lui Hristos Dumnezeu, iertare de greșeli ceresc pentru cei ce prăznuiesc cu dragoste sfântă pomenirea voastră. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor.
Amin. Ceea ce ești mireasă cu totul fără de prigană a Făcătorului, ca o maică a Mântuitorului, care nu și de bărbat. Ceea ce ești locaș al mângâietorului cu totul fără prigană, pe mine cel ce sunt locaș întinat fără de legii și bajocură demonilor într-o cunoștință m-am făcut. Grăbește de mă mântuiește de lucrarea cea rea, locaș luminat prin faptă bună făcându-mă. Ceea ce ești de lumină pricinuitoară curată, gonește-mi negura patimilor mele și împărtășirii cele de sus. Mă învrenicește pre mine păcătosul și lumii celei de celei neînserate cu rugăciunile tale. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Pace Domnului să ne rugăm. Și are pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, miluiește, miluiește! Ne păzește pe noi Dumnezeule, Doamne, miluiește! Preasfântă curată, prea binecuvântată, amărita stăpâne noastră, Dumnezeu născătoare și cu rea Fecioară Maria, toți sfinții pomenindu-vă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre Thank you.
Din tinerețile mele, multe patințe luptă cu mine, ci Însuți mă sprijinește și mă mântuiește, Mântuitorul meu. Cei ce urâs Sionul, rușinat vestit de Domnul, că precum iarba de foc, așa veți fi uscați. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin Sfântul Duh, prin Sfântul Duh tot sufletul viață și prin curăție se înalță, se luminează într-unimea treimii cu zițenie de taină. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin Sfântul Duh izvorăsc izvoarele arului, care adapă toată făptura spre rodire de viață. La marginile lumii cuvintele lor. Cerurile spun slava lui Dumnezeu și facerea mâinii lui o vestește tăria. În tot pământul la ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor. În tot pământul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor. Doamne, miluiește! Amin. Toată suflarea să laude pre Domnul. Toată suflarea să laude pre Domnul. Suflarea toată și toată făptura să laude. Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Și a zis lui Simon Petru: Simone, fiul lui Ior, mă iubești tu mai mult decât acești? El i-a răspuns: da, Doamne, tu știi că te iubesc. Zis, am paște în el și mei. Iisus i-a zis iarăși a doua oară: Simone, fiul lui Ior, mă iubești? El i-a zis: da, Doamne, tu știi că te iubesc. Zis a Iisus lui: păstorește oile mele. Iisus i-a zis a treia oară: Simone, fiul lui Iona, mă iubești? Și Petru s-a acristat că i-a zis a treia oară: mă iubești? I-a zis: Doamne, tu știi, Doamne, tu știi că te iubesc. Iisus i-a zis: paște oile mele. Adevărat zic ție că erai mai tânăr de 5 ani, singur și ungar de voi ani. Dacă vei împătrâni, vei vine mâinile tale și altul te va
ucide și te va duce unde nu te este voie. Iar aceasta a zis-o semnând cu ce fel de moarte va prea să vii pe Petru pe Dumnezeu. Și spunând aceasta, i-a zis, urmează mie. Dar întorcându-se, Petru a văzut venind în urmă pe ucenicul pe care iubea Iisus. Acela care la cină s-a rezemat de pieptul lui și i-a zis, Doamne, cine este cel ce te va fi? Pe acesta, deci văzându-l, Petru a zis lui Iisus, Doamne, dacă acesta ce se va întâmpla? Disa Iisus lui, dacă voiesc ca acesta să rămână, până ce voi veni ce ai tu, urmează mie. De aceea și cuvântul acesta între frați, ucenicul acela nu va muri. Dar Iisus nu i-a spus că nu va muri, ci dacă voiesc ca acesta să rămână până ce voi veni ce ai tu. Acesta este ucenicul care mărturisește despre acestea și care a scris acestea și știm că mărturia lui este adevărată. Sunt și multe alte lucruri pe care le-a făcut Iisus și care, dacă s-ar fi scris pe deamănuntul, să vă crezi că lumea aceasta n-ar cuprinde cărțile ce s-ar fi scris. Amin. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pentru rugăciunile Sfinților Apostol milostive, curățește mulțimea păcatelor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și mă mulțimea durerilor tale, curățește fără de legile noastre, pre mai marele între slăviții apostoli, piatra credinței și pave minunate, rectorule al Sfintelor Scaun, rugați-vă lui Hristos Dumnezeu pentru sufletele noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și mulțimea îndurările tale și șterge fără de legea mea. Mai avutor mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unii am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drepte ești într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, într-o fără de legi m-a zămizlit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată, adevărul a iubit cele nearătate, cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți. Spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie. Bucurase-va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de-ai fi voit, jertfă ți-aș fi dat, ardele de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit,
inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nouă va orzisi. Dă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și iarnele de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh pentru rugăciunile Sfinților Apostoli milostive. Curățește mulțimea greșelilor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta, și vă mulțimea îndurărilor Tale, curățește fără de negile noastre. Petre mai marele între slăviții apostoli, piatra credinței și pe Pavel minunate, retorule al sintelor biserici și luminător stând înaintea Dumnezeiescului scaun, rugați-vă noi, Hristos, pentru noi. Rugați-vă lui Hristos Dumnezeu pentru sufletele noastre. Asemenea Ție, prea slăvite, Doamne, căci cu mână tare ai mântuit pe poporul pe care l-ai câștigat, iubitorule de oameni, pe mai marele între apostoli să scape cel întâi chemat al lui Hristos, cu cântări de Dumnezeu însuflate, după vrenicie să-i lăudăm, cel ce este mai înainte de veci, mai înainte de Tine, cunoscându-Te, Te-ai rânduit, prea fericite Petre, ca temeinie a bisericii și întâi pe scaun șezător. Dumnezeu a zis că nu trupe
om, nici sânge, nici tată ți-a dat ție insuflat să nu mergi pe Hristosul cel adevărat al lui Dumnezeu, celui prea înalt apostole. Muntele cel sfânt, carul cel mai presus de gând pe Maica lui Dumnezeu și pe Fecioară cu adevărat după naștere să o lăudăm. Ca cele ce sunt numind Hristos cu dumnezeiască cunoștință, cele de ce sunt Pavele prea fericite, acela din pântecele Maicii tale te-ai ales ca să porți înaintea păgânilor dumnezeiesc cu numele Lui care este mai presus decât tot numele, căci cu slavă s-a prea slăvit, tărie împrejur a opta zi, săvârșind și râvnitorii părințeșilor așezăminte, Pavele fiind și din sămânță îndată și din neamul lui Valentin. Și după lege fariseu, arătându-te toate, socotind ca niște gunoaie pe Hristos, ai dobândit căci cu slavă s-a prea slăvit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Vestindu-ți ție strălucirea drepte credințe, ceea ce era să fie Pavele, și strigarea înșelăciunii Hristos arătându-se în munte în chipul fulgerului, ochiul cel trupești ți-ai întunecat, iar sufletului ți-ai înțelepții cu cunoștința treimii. Căci cu slavă s-a prea slăvit și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea curată Maica lui Dumnezeu, celui atotputernic, ceea ce ai răsărit din semiție, împărătească stăpână, și prin care numai tu ai născut cu trup mai presus de fire pe Dumnezeu, cel ce împreunește pe toate, mântuiește-mă, deprimește pe mine ce sunt fiul tău, căci cu slavă s-a prea slăvit. Deschide voi gura mea și se va umplea de Duhul și cum răspunde împărătesei Maicii și mă voi arăta lumina prăznuind zicând, bucurați-vă! Tu, sufletelor credincioșilor, te-ai adus piatră, temelie de mult preț, în capul unghiului a Mântuitorului, a Domnului. Totdeauna omorârea lui Iisus în trupul tău, după adevăr, Pavele, purtându-o, te-ai învrednicit vieții cu adevărat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe ai tăi cântăresc, născătoare de Dumnezeu, izvorul cel viu și îndesulat, care s-au împreunat ceată duhovnicească, întărește-i, învrednicindu-i sfatul cel neurmat și dumnezeiesc al întrupării tale cele de sus, cele din Fecioară, prorocul acum având în minte a strigat, slavă puterii tale, Doamne! Spăimântat tu sau toate de dumnezeiască mărirea ta, că tu, Fecioară neispitită de nuntă, ai avut în pântece pe Dumnezeu cel peste toate și ai născut pe Fiul cel fără de an, cel ce dăruiește pace tuturor celor ce te laudă pe tine, înțelepții lui Dumnezeu care faceți acest prat, ca înțelepții de Dumnezeu,
care faceți acest pradnic dumnezeiesc și cu totul cinstit al Maicii lui Dumnezeu, veniți să batem din palme, slăvim pe Dumnezeu cel ce s-a născut din trânsa. Sinaxar. În această lună, în ziua 29-a, facem pomirea Sfinților, Slăviților și întru tot lăudaților, mai marilor apostoli Petru și Pavel. Căutat aspre tine, Domnul, înnoim firea mea ca un puternic lucru mai mari făcându-te de Dumnezeu născătoare, precum ai zis, ceea ce ești cu totul fără de pricană, și m-ai izbăvit prin tine din stricăciune, Dumnezeul meu, ca un milostiv. Pe provoitorii cei tari și de Dumnezeu vestitori, căpetenia ucenicilor tăi, Doamne, i-ai primit într-o dezvoltarea bunătăților și odihnei tale, că chinurile acelora și moartea ai primit mai vârtos de toată roada, însuși cel ce știi și cele din lumină. Limpezește limba mea, Mântuitorul meu, lărgește-mi gura și umple pe ea, umilește-mi inima mea ca cele ce greiesc să le ai și să le urmezi, și cele ce ai înveți să le ai și să fac întâi, că toate cele ce face și învață, zice, acestea mare este, că de zice și nu fac, ca niște armă răsunătoare mă voi socoti pentru aceasta, ca să grăiesc eu cele cuvioase și să fac cele de folos. Învață-mă însuși cel ce cunoști cele din inimă. Cu ale lor sfinte rugăciuni, Doamne, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. N-au slujit făpturii înțelepții de Dumnezeu, ci numai Făcătorului. Și groaza focului bărbătește, înfrutându-o, se bucurau cântând. Prea lăudate Dumnezeul părinților noștri și Doamne, bine ești cuvântat. Să lăudăm, bine să cuvântăm, să ne închinăm Domnului cântându-i și prea înălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe tinerii ce binecredincioși încuptori, nașerea născătoare de Dumnezeu i-a mântuit, atunci fiind închipuită, iar acum plinită, pe toată lumea ridică să scânte ție. Pe Domnul lucrurile lăudați-l și prea înălțați pe dânsul întru toți vecii. Ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine. Mărește suflete al meu pe Domnul, s-a bucurat Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu. Ceea ce e mai cinstită decât teruvimii și mai zăbită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Ca cota spre smerenia roabe sale, că iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Ceea ce ești mai cinstită decât teruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat
Născătoare de Dumnezeu, te mări. Făcuta tărie cu brațul său Domnul, risipita pe cei mândri cu cugetul inimilor, ceea ce mai cinstită decât terubimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pogorâta pe cei puteni de pe scaune și-a înălțat pe cei smeriți, pe cei plămânzi au umplut de bunătăți și pe cei bogați a scos afară de șer, ceea ce-i mai cinstită decât teruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. De tine cea cu adevărat, Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Sprijinita a sprijinit pe Israel sluga sa, ca să pomenească mila precum a grei către părinții noștri, lui Avraam și seminție lui până în veac, ceea ce-i mai cinstită decât teruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, minuiește-ne pre noi, tot neamul pământesc să salte cu Duhul Filuminat și să prăznuiască firea minților celor fără de trup, ci se sântă prăznuirea Maicii lui Dumnezeu și să strige: Bucură-te prea fericită, Născătoare de Dumnezeu curată, pururea fecioară. Doamne, minuiește! Apostolilor toți să lăudă pe Dumnezeescul Petru, pe Pavel, pe luminătorii lumii, pe propovăduitorii credinței trâmbițe ortodoxe, pe tâlcuitorii învățătorilor și stâlpării bisericii și strălucitorii șelăciunii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
mare și prea slăvită, taina nașterii tale de Dumnezeu dăruită, Doamnă și Maica lui Dumnezeu, Fecioară, prorocii au provăduit-o, apostolii au învățat-o, mucenicii au mărturisit-o, îngerii o laudă, iar noi oamenii ne închinăm ei. Toată suflarea să laude pre Domnul, lăudați pe Domnul din ceruri, lăudați pe El întru cele înalte, ție se cuvine cântare Dumnezeule. Lăudați-L pe El, toți îngerii Lui, lăudați pe El toate puterile Lui. Ție se cuvine cântare, Dumnezeule. Lăudați-L pe El întru puterile Lui, lăudați-L pe El după mulțimea slavei Lui. Din cer har luând, când cu întrebarea apostolilor, ucenicilor celor de 12, cu numărul Mântuitorului ai zis, ce-mi zic oamenii ai aflat? Atunci Petru cel mai ales între apostolul în cuvântul a propovăduit, lumina strigând, Tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu. Pentru aceasta, după vrenicie, se fericește ca cel ce a luat descoperirea de sus și a legat și a dezlegat greșelile. Lăudați-L pe înglad de trâmbiță, lăudați-L pe El în straltire și în alăută. Cei ce de sus a fost chemați, iar nu de la oameni, când întunericul ce prea pământeți a întunecat ochii, cei trupești văzând mâhnirea necredinței, atunci cererea luminii ți-ai luminat ochii minții, descoperindu-ți frumusețea bunei credinței, de unde ai cunoscut pe Cel ce a adunat lumina dintr-o întuneric, pe Hristos Dumnezeu nostru, pe care roagă-L să mântuiască și să lumineze sufletele noastre. Lăudați-L pe El în timpane și horă, lăudați-L pe El în strune și în organe. Tu după vrenicie piatra a fost numită, când credința bisericii neclintită Domnul a întărit-o, și prin tine mai mare păstor oilor celor cuvântătoare te-a pus, de unde și de scuitor porților cerești pe tine ca pe un bun te-a încredințat, ca să descui tuturor celor ce vin cu credință. Pentru aceasta, după vrenicie, te-ai învrenicit a te răstini ca și stăpânul tău, pe care roagă-L să mântuiască și să lumineze sufletele noastre. Lăudați-L pe El în tipane și horă, lăudați-L pe El în strune și în organe. Al lui Hristos propovăduitor, fiind lauda crucii purtând, tu dumnezeiască dragoste, cea multă dorită, ca pe cel ce aleargă pe cei
ce privești spre pe cei dorit, ai ales-o mai presus decât toate, de unde ai legat a lui Hristos, ai fost numit ca cel ce supărarea ispitelor mai dulce decât toată desfătarea ai ales-o și de cinstea dezlegarea te-ai învrenicit, fiind împreună cu stăpânul tău, pe care roagă-l să mântuiască sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prea născătoare de Dumnezeu.
cea adevărată, care ai odrăzlit nouă rodul vieții, ție ne rugăm. Roagă-te, Stăpână, cu Sfinții Apostoli să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție celui ce ne-ai arătat lumină, slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Lăudăm-te, bine te cuvântăm, închinăm-ne ție. Îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Doamne Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părinte Atotțitorule, Doamne Fiule Unule Născut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, Doamne Dumnezeule, Mielușelului Dumnezeu, Fiul Tatălui, Cel ce ridici păcatul lumii, miluiește-ne pre noi, Cel ce ridici păcatele lumii. Primește rugăciunile noastre, Cel ce ședea dreapta Tatălui și ne miluiește pre noi. Că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domn, Iisus Hristos, întru slava lui Dumnezeu Tatăl, amin. În toate zilele bine te voi cuvânta și voi lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului. Învrednicește-ne, Doamne, în ziua aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Binecuvântate, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și preamărit este numele Tău în veci, amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântate-și, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Binecuvântate-și, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Binecuvântate-și, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Doamne, scăpare Te-ai făcut nouă în neam și în neam. Eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu, că am greșit Ție. Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, că la Tine este,
veșnică, la tine este izvorul vieții. Într-o lumina ta vom vedea lumină. Tinde, tinde mila ta celor ce te cunosc pe tine. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Sfinte fără de moarte, miluiește noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Prăznuim pomenirea Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Rugați pe milostivul Dumnezeu ca să dăruiască iertare de greșeli sufletelor noastre.